băiatul mamei. Periculos doar după ecrane. Traficând de visuri, dar păcat că sunt din plastic. Toate erau fake, la imitare stai fantastic. Și nu e ironie, tot orașul știe că băieți ca tine-s doar 1000 la 1000. Regele dramei, băiatul mamei. Periculos doar după ecrane. Ai visat frumos, acum sună alarmă. Cineva la ușă nu deschide, e karma. Negativ energie, eu îi dau bloc. O arde cu regrete, îi dau foc. Ești depășit, am scos de pe stoc. Nici dacă e criză, nu